găsit tuturor! Sunt Daniela și vă spun bine ați venit pe canalul Magia Firelor. Aceasta este schema șalului dantelat pe care vă propun să-l facem astăzi împreună. Eu am mai făcut un tutorial cu acest șal, de fapt primul meu tutorial pe canalul de YouTube Magia Firelor. Consider că acesta poate fi îmbunătățit și tocmai de aceea vin acum cu un alt tutorial cu același șal, dar mult mai concis și cu un mod de lucru îmbunătățit. Acest șal l-am denumit Aniela ca să-l pot identifica mai ușor atunci când fac referire la el. Acest șal l-am lucrat dintr-o singură bucată în sensul acesta de lucru. Am început cu partea întâi, modelul tricotat de tip franjuri, al cărui tutorial o să vi-l las în descriere, se numește model tricotat tip franjuri, numărul 2. Am continuat cu partea de trecere. Această parte de trecere am făcut-o mult mai simplu, formată din două rânduri, un rând pe față plus un rând pe dos. Am trecut mai departe la partea a doua a șalului, unde am făcut acel model tricotat pe care îl găsiți la tutorialul model tricotat tip dantelă numărul 3. Pentru aceste două tutoriale vă las linkurile în descriere. Am pornit de aici prin a monta 111 ochiuri, pentru că acest model de tip franjuri trebuie să fie un multiplu de 3 ochiuri. Am lucrat aproximativ 18 cm, adică un număr de 24 de secvențe ale modelului acesta, după care am făcut partea de trecere, un rând pe față, un rând pe dos. Partea de dantelă îmi necesită mie 110 ochiuri. Aceasta este formată din 6 secvențe a câte 17 ochiuri, plus ochiurile de margine ale modelului, plus 3 ochiuri de margine ale șalului, ale lucrului, 3 într-o parte și 3 în cealaltă. Un număr total de 110 ochiuri. Vedeți că e diferență între numărul de început de ochiuri și numărul de model. Diferența este de un singur ochi pe care l-am scăzut la partea de trecere. După ce am lucrat așa 22 de secvențe, adică aproximativ 170 de centimetri, am făcut din nou partea de trecere, formată dintr-un rând de ochiuri pe față și un rând de ochiuri pe dos, având grijă ca aici, la partea de trecere, să cresc un ochi, astfel încât să ajung iar la 111 ochi. Și am lucrat apoi partea 3, partea de tip franjuri, adică aproximativ 18 cm. După care am trecut la bordurarea acestui șal. Am făcut mai întâi vârfurile franjurilor într-o parte și apoi m-am întors cu lucrul și le-am făcut și în partea cealaltă și apoi am trecut la partea de colțișor de pe lateralele șalului. Modul de lucru al acestor vârfuri, precum și al acestor colțișori, îl voi arăta pe scurt în acest tutorial. În acest tutorial voi face un scurt rezumat al modului de lucru al acestui șal, cu precizarea că atunci când mă refer la partea numărul 1, dumneavoastră, dacă vreți, urmăriți modelul tricotat de tip franjuri numărul 2. Apoi facem partea de trecere împreună. La partea numărul 2 aveți tutorialul model tricotat tip dantelă numărul 3. Vom trece pe scurt de la partea 2 la partea 3, adică cu această a doua parte de trecere. Apoi se va face partea 3, care coincide cu partea 1 ca model și ca tutorial, după care vom trece să facem marginile șalului sau bordura. Am montat ochiuri, am verificat numărul lor, acum scot una din andrele și încep lucrul. Montarea ochiurilor am făcut-o pe două andrele pentru că firul este foarte subțire și îmi va fi foarte greu să fac primul rând.
sunt ochiuri uniforme ca lărgime și mi-e mai ușor să lucrez primul rând. Primul rând este un rând de ochiuri pe dos, dar doar aici, la primul rând, acest ochi îl voi lucra pentru că el tinde să se desfacă și atunci, lucrându-l, se fixează acest ochi foarte bine. Și fac așa, numai ochiuri pe dos. Fac acum partea 1 a șalului, adică modelul tricotat de tip franjuri numărul 2. După ce am făcut franjurile la lungimea dorită, vom face partea de trecere dintre modelul de franjuri și modelul dantelat. Această parte de trecere este făcută din două rânduri, un rând de ochiuri pe față și un rând de ochiuri pe dos. Vom face mai întâi ochiurile de margine. Eu voi folosi 3 ochiuri de margine pe care le voi lucra mereu pe dos. Deci primul ochi îl iau nelucrat și acum mai fac 2 ochiuri pe dos. Continui rândul numai cu ochiuri pe față până la ultimile 3 ochiuri, unde fac din nou ochiurile de margine. Și am ajuns la ultimele 3 ochiuri pe care am zis că le facem pe dos. Am întors lucru, deci suntem pe dosul lucrului și vom face toate ochiurile pe dos. Este al doilea rând de la partea de trecere. Eu aleg să fac ochiurile de margine pe dos pentru că atunci când lucrez pe dos și am de făcut toate ochiurile pe dos, nu mai schimb nimic. Le fac cap-coadă numai pe dos. Ochiul de margine nelucrat și acum toate ochiurile pe dos. Fac acum rândul cu numărul 1 al modelului nostru. Este vorba de rândul cu numărul 1 de la partea a doua a șalului nostru, adică modelul tricotat tip dantelă numărul 3. După ce am terminat partea de model, pentru a trece la partea de ajur, aceea parte care imită franjurile foarte bine, vom face un rând pe față de trecere și cel de întors un rând pe dos. Marginea rămâne tot cu 3 ochiuri pe dos lucrate, deci primul îl iau nelucrat și următoarele 2 le fac pe dos. După care începem să lucrăm numai pe față. Acum voi da la o parte și aceste marcăre care nu mai îmi sunt de folos și continui să lucrez acest rând pe față. Până la ochiurile de margine de la sfârșitul rândului. Am ajuns și spre finalul acestui rând pe față de la partea de trecere. Am zis că lucrăm până la ochiurile de margine. Markerul îl dau la o parte, mai am un ochi pe față și 3 ochiuri de margine pe dos. Acum întoarcem lucrul și vom lucra toate ochiurile pe dos, inclusiv cele de margine. Deci toate ochiurile pe dos. Până la sfârșitul rândului. Continuăm cu partea 3 a șalului nostru, adică cu modelul tricotat de tip franjuri numărul 2. Voi face acum vârfurile acestor franjuri. Pentru aceasta venim cu firul aici în ochiul de margine, tragem firul,
îl înodăm o singură dată ca să nu se cunoască nodul urât și acum începe acele vârfuri ale acestor franjuri. Să le zicem, este o imitație de franjuri. Mă duc în primul ochi de aici din margine, fac un picioruș scurt, fac 3 ochiuri de lanț, mă duc acum aici între cele 2 ochiuri lucrate pe față și fac un picioruș dublu prelungit, fac chiar 3 ochiuri de lanț și cobor cu aceste ochiuri de lanț aici în al doilea ochi lucrat și închei cu picioruș alunecat. Am grijă să prind și firul acesta de capăt, deci 3 ochiuri de lanț, vin aici în al doilea ochi lucrat și închid cu picioruș alunecat. Fac un ochi de lanț și acum mă duc pe porțiunea de jeteuri dintre cele 2 ochiuri lucrate pe față și fac un picioruș scurt, iar un ochi de lanț și trecem acum la următorul vârf. Mă duc cu picioruș scurt în aceste ochiuri lucrate pe față. Acesta este ochiul care vine pe dedesubt, deci el este scăzut și nu-l iau în considerare. Deci vorbesc de aceste 2 ochiuri care mi-apar mie aici pe față. Mă duc în primul și fac un picioruș scurt, ridic 3 ochiuri de lanț. Acum între ele fac un picioruș dublu prelungit, fac chiar 3 ochiuri de lanț, cu care cobor aici în ultimul ochi vizibil lucrat pe față și închid cu picioruș alunecat. Iar un ochi de lanț, mă duc aici pe jeteu și fac un picioruș scurt, iar un ochi de lanț și mă duc la următoarea grupă de ochiuri care îmi formează mie un franjur și mă duc aici și fac un picioruș scurt și 3 ochiuri de lanț pe mijlocul acestui franjure, între cele 2 ochiuri care mi-apar mie aici lucrate pe față, fac un picioruș dublu prelungit, ridic 3 ochiuri de lanț și mă duc în celălalt ochi lucrat pe față, aici, cu picioruș alunecat, iar un ochi de lanț, un picioruș scurt pe jeteu, iar un ochi de lanț. Dau drumul la firul acesta pentru că l-am prins suficient și fac chiar un vârf al acestui franjure. Mai facem o dată. Deci mă duc aici și fac un picioruș scurt, ridic 3 ochiuri de lanț, vin cu picioruș dublu prelungit pe mijlocul acestui franjure, ridic 3 ochiuri de lanț și cobor aici în extremitate, unde am iar un ochi pe față și închid cu picioruș alunecat. Ochi de lanț, picioruș scurt pe jeteu, ochi de lanț. Deci franjurele este acesta. Eu mă duc o dată aici în dreapta lui, o dată pe centru lui și o dată în stânga lui. În dreapta mă duc cu picioruș scurt, ridic 3 ochiuri de lanț, pe mijlocul lui fac un picioruș dublu prelungit, ridic 3 ochiuri de lanț și închei aceste ochiuri de lanț în partea stângă cu picioruș alunecat. Iar un ochi de lanț, un picioruș scurt pe jeteu, un ochi de lanț și se continuă așa cu acești colțișori până la capătul rândului, pe fiecare franjure în parte. Voi face acum acești colțișori de pe lateralul
șalului nostru. Pentru aceasta, pornim pe dosul șalului să facem niște bride. Bride făcute cu croșeta, din 2 în 2 ochiuri dintre acestea de pe margine, adică din 4 în 4 rânduri, cum sunt lucrate aici. Prima bridă o încep de aici unde am terminat partea ajurată, partea de franjuri. Deci prima bridă mi-acoperă mie această parte de trecere dintre partea de franjuri și partea de model. Deci ultimul ochi al părții de franjuri este aici. Deci brida mea trebuie să vină așa. Pentru aceasta, prind firul aici. Întotdeauna am grijă să trec firul prin cele 3 ochiuri de margine de aici. Am tras firul, îl înnod, un singur nod și acum mă duc aici, tot în același loc și fac un picioruș scurt. Ridic 6 ochiuri de lanț și acum mă duc, nu în primul, în al doilea ochi de margine și fac un picioruș scurt. Încă o dată, 6 ochiuri de lanț, 3, 4, 5, 6, mă duc nu în primul, în al doilea și fac chiar un picioruș scurt. Am prins și acest fir cu care am început, l-am prins în lucru. Continuăm să facem așa până la capătul rândului. Am ajuns și la partea aceasta de un rând cu ochiuri pe față și un rând cu ochiuri pe dos. Deci, practic, mai am o singură bridă de făcut, cea care mi-acoperă această parte. Fac 6 ochiuri de lanț. Și mă duc nu în prima, în a doua și închid ultima bridă. Acum, ridic un ochi de lanț, întorc lucrul, mai fac un ochi de lanț și mă duc pe prima bridă și fac un picioruș alunecat. Urmează acum să facem colțișorii. Fiecare colțișor este format din 6 piciorușe duble prelungite, despărțite cu câte un ochi de lanț. Colțișorul începe cu un ochi de lanț și se sfârșește tot cu un ochi de lanț. Colțișorii îi facem din 2 în 2 bride și am zis așa că începem cu un ochi de lanț, mă duc pe brida următoare și fac 6 piciorușe duble prelungite, un ochi de lanț, 2, am făcut ochi de lanț, acum îl fac pe al 3-lea, ochi de lanț, al 4-lea, picioruș dublu prelungit, ochi de lanț, al 5-lea, ochi de lanț și al 6-lea. Și am zis că încheiem colțișorul cu un ochi de lanț. Acum ne ducem pe următoarea bridă și prindem cu picioruș scurt și mergem acum și facem următorul colțișor. Și am zis așa că începem cu un ochi de lanț, mă duc pe brida următoare și fac 6 piciorușe duble prelungite, un ochi de lanț, 2, am făcut ochi de lanț, acum îl fac pe al 3-lea, ochi de lanț, al 4-lea, picioruș dublu prelungit, ochi de lanț, al 5-lea, ochi de lanț și al 6-lea. Și am zis că încheiem colțișorul cu un ochi de lanț. Acum ne ducem pe următoarea bridă și prindem cu picioruș scurt. Vă mulțumesc că ați urmărit acest tutorial și dacă v-a plăcut, vă rog să dați like,
Iar pentru a împărtăși din experiența noastră la cât mai multe persoane, vă rog să dați share. Mi-ați face o mare bucurie. Vă doresc o zi cât mai frumoasă și spor la lucru!